Bun venit la episodul 2 din miniseria Spune Stop amânărilor. În episodul anterior am discutat cât de comun este acest comportament, cu aproape 90% dintre oameni recunoscând că își amână treburile zilnice cel puțin o oră pe zi. Astăzi vom merge mai departe cu explorarea și ne vom concentra pe tipurile de personalitate care amână și câteva dintre motivele din spatele acestor amânări repetate. De ce este important, din punctul meu de vedere, să afli care este stilul tău de amânare? Pentru că, odată ce îl identifici, poți găsi soluții specifice care să te ajute să ieși din acest cerc vicios. Amânarea nu arată la fel pentru toată lumea și nu înseamnă că dacă amâni, ești leneș sau nepăsător. De cele mai multe ori, personalitatea ta influențează modul în care amâni și te face să eviți anumite sarcini. Hai să descoperim împreună două dintre tipurile de personalități care amână. Poate te vei regăsi într-unul sau chiar în ambele. Să luăm cazul Ioanei. Ea este cunoscută la serviciu pentru atenția la detalii și pentru calitatea muncii sale. Are un raport important de finalizat până la sfârșitul săptămânii, dar în loc să înceapă lucrul efectiv, Ioana continuă să revizuiască rapoartele vechi, să recitească cerințele pentru raportul pe care trebuie să-l predea și să adune informații adiționale, deși are deja tot ceea ce îi trebuie. Este deja miercuri și simte că nu este încă suficient de pregătită și amână lucrul propriu-zis. Acesta este tipul perfecționistului. Perfecționiștii amână pentru că le este teamă că nu vor face lucrurile perfect. Trăsăturile cheie ale perfecționistului sunt frica de eșec și setarea unor standarde nerealiste. Aceste trăsături îi determină uneori să nu înceapă deloc, de teamă că nu au cum să atingă perfecțiunea. Acum să ne uităm la Robert. El trebuie să strângă documente importante pentru a putea să-și depună declarația financiară. Dar doar gândul că trebuie să treacă prin toate hârtiile, să le sorteze, îl copleșește. În loc să înceapă, el își petrece ziua reorganizându-și biroul, o activitate mult mai puțin stresantă, dar deloc urgentă. Acesta este ezitantul, care evită sarcinile dificile sau neplăcute. Frica de sarcini dificile sau neplăcute este trăsătura cheie a ezitantului, fie că este vorba de o discuție dificilă sau de un proiect dificil sau provocator sau de treburi casnice neplăcute. Ezitantul va prefera să le amâne la nesfârșit și să prioritizeze activități mai puțin importante, dar mai plăcute. În următorul episod vom explora alte două tipuri de personalități care amână, visătorul și căutătorul de adrenalină. Stai aproape dacă vrei mai multe detalii. Așa cum ți-am promis, la finalul fiecărui episod îți voi oferi câteva sugestii utile pentru a putea să spui stop amânărilor. Dacă te-ai regăsit în descrierea perfecționistului, atunci te provoc ca la următorul proiect sau task important să începi, chiar dacă nu te simți complet pregătit. Amânarea pentru a atinge perfecțiunea îți aduce doar mai mult stres pe termen lung. Dacă te-ai regăsit în descrierea ezitantului, atunci începe-ți ziua cu sarcina cea mai grea. Ocupă-te de ea înainte să fii distras de alte activități, mai ușoare sau mai plăcute. Ne vedem la următorul episod pentru a descoperi alte două tipuri de amânare. Hai să redesenăm timpul împreună. Stai aproape!